Salut prieteni și bun venit alături de noi pe canalul Divergent. Și azi vă prezentăm un subiect la fel de interesant, unul care impune o anumită atitudine și gândire. Subiectul se numește Femeile vril ale lui Hitler, Maria Orsic. La orice regim totalitar, nazismul a polarizat societatea germană, împărțind-o în partizani, numiți mișei de către cei care se opuneau regimului, și în rezistență de către susținătorii lui Hitler. Evenimentele nu au fost modelate numai de bărbații din vârful puterii, personaje mult vehiculate în istorie, dar și de câteva femei. Tabloul este incomplet, fără să fie menționate și aceste dame, ce au ales să joace un rol în noua ordine ce fusese instituită în Germania. Fie că au optat pentru a sta alături de iubitul Führer, suportând adesea consecințele din partea contemporaneității a viitorului lor apropiat, sau pur și simplu a istoriei, fie că au mers împotriva curentului, sacrificându-și viața sau siguranța personală, în numele unui obiectiv ce transcendea realitățile mercantile imediate. Liderul organizației secrete Vril a fost excepționalul medium Maria Orsic, care între anii 1922 și 1945 a condus grupul principal feminin al societății Vril Gesellschaft, format din 5 femei, Maria, Traute, Sigrun, Gudrun și Heike. O caracteristică a acelui grup era că cele 5 femei, cu excepția lui Gudrun, pentru o anumită perioadă de timp, purtau părul foarte lung, aproape până la călcâie, în opoziție cu moda zilei care impunea freza scurtă. Credința lor era că părul lung pe care îl aveau juca rolul important al unei antene cosmice, care le ajuta să realizeze mai ușor contactul telepatic cu ființele extraterestre din sistemul Aldebaran, din constelația Taurului, aflat la o distanță de 68 de ani lumină de Pământ. Maria s-a născut la 31 octombrie 1895 în Zagreb, Croația. Tatăl ei era croat, iar mama sa era de origine austriacă, din Viena. Ea a aderat încă de la o vârstă fragedă la mișcarea națională din Germania a celor timpuri, iar în anul 1919 s-a mutat la München, unde locuia prietenul ei, care mai apoi a devenit și logodnic. Nu se știe dacă ei s-au căsătorit sau nu vreodată, deoarece ambii au dispărut subit în anul 1945. Datorită calităților ei excepționale de medium, Maria a fost pusă repede în legătură cu membrii societății secrete Thule și curând după aceea ea și-a creat propriul ei cerc împreună cu Traute, dar și alți prieteni din München, formând așa numita al Deutsche Gesellschaft für Metaphysik, care a fost primul nume oficial al societății secrete Vril. Pentru identificare, membrii organizației purtau un disc pe care erau reprezentate chipurile a două dintre cele 5 femei medium, Maria și Sigrun. Se spune că toate femeile care au făcut parte din societatea Vril au fost de o frumusețe rară, iar Maria Orsic nu făcea excepție de la regulă. Pe lângă faptul că era o femeie foarte frumoasă, se pare că aceasta dispunea și de o inteligență ieșită din comun, dar și de o predispunere latentă asupra fenomenelor supranaturale. Acest fapt a fost dovedit de capacitatea mediumică a acestei femei, care a ajuns foarte repede liderul femeilor din societatea Vril. Datorită aptitudinilor ei, Maria intra repede în legătură cu membrii cei mai importanți ai societății secrete Thule. În anul 1919 a avut loc o întâlnire secretă între membrii marcanți ai celor 3 societăți principale ezoterice, care activau atunci pe teritoriul Germaniei, Thule, Vril și Soarele Negru. Se pare că, într-o cabană din apropierea localității Berchtesgaden, Maria ar fi arătat celor prezenți transcrierile unor mesaje telepatice pe care ea le primise într-un limbaj secret al vechilor cavaleri templieri germani, ce îi era complet necunoscut. În cadrul acelei întâlniri secrete, Maria a prezentat 2 seturi de transcriere ale mesajelor primite în timpul stărilor de transă. Primul era în limbajul secret al templierilor, iar al doilea era scris într-un limbaj inteligibil, despre care a sugerat că ar putea fi o limbă antică orientală. În scurt timp, s-a dovedit că acest al doilea set de informații trimise pe cale telepatică era în limba sumeriană. În continuarea sesiunii, Maria a descris o navă de zbor de formă circulară, capabilă să efectueze zboruri interstelare cu viteze foarte mari. Extraterestrii cu care Maria, dar și celelalte femei au intrat în contact ar fi trăit pe Pământ cu mii de ani în urmă, pe teritoriul Mesopotamiei, și din motive necunoscute au ales să părăsească planeta. Astfel, aceste entități au ajuns să populeze o planetă aflată în îndepărtatul sistem solar Aldebaran, din constelația Taurului. Comunicarea cu entitățile extraterestre se făcea prin telepatie, iar mesajele pe care le primeau erau într-o limbă care semăna izbitor de mult cu sumeriană. Toate mesajele erau scrise automat. Sigrun, nume dat după una dintre cele 9 fiice ale lui Wotan din mitologia scandinavă, era una dintre lidere, care s-a alăturat grupului.
și era printre expertele care puteau descifra mesajele venite prin scrierile automate. Potrivit Mariei, numele civilizației extraterestre cu care aceasta intrase în contact era Sumi. Conform celor spuse de ea, această civilizație care pare să fie avut contacte extrem de timpurii cu civilizația umană a stat la baza construirii monumentelor antice din Larsa, Shuruppak și Nippur din Irak. Se pare că supraviețuitorii potopului au devenit mai apoi primii arieni și în acest context a realizat rezonanța cu membrii societăților germane din acea vreme și de aici legătura ideilor și concepțiilor ambelor culturi antice. La început, se pare că mesajele receptate de către Maria au fost primite cu scepticism de către reprezentanții societății Thule, care se aflau în acele momente în cameră, manifestându-și neîncrederea, solicitând dovezi suplimentare, chiar în timp ce aceasta se afla în trans. În acel moment, mediumul a început să așternă pe hârtie anumite semne ciudate și caractere nemai văzute, care mai apoi au fost identificate ca aparținând vechii scrieri sumeriene, ce a fost precursoarea și sursa culturii babiloniene de mai târziu. Deși contactul cu această civilizație a stat la baza începerii celui de-al doilea război mondial, se pare totuși că dorința civilizației din sistemul Aldebaran nu a fost neapărat aceea de a ajuta naziștii să câștige războiul și să domine lumea, ci mai curând dorința acestor ființe extraterestre a fost de a rezolva problema violenței de pe pământ, pe care Aldebaranii au identificat-o, mai ales în existența unor diferențe sensibile de natură economică între Occident și Orient. Activitatea Mariei și a celorlalte femei medium din societatea Vril nu a fost cunoscută în totalitate. Perioada dintre anii 1925 și 1941 a fost învăluită total în mister, fără vreo informație despre această femeie și grupul său de femei mediumice. În anul 1943, Maria și Sigrun au luat parte la o întrunire secretă în stațiunea Kolberg. Celul principal al acestei întruniri a fost discutarea așa numitului proiect Aldebaran. Femeile Vril primiseră până atunci informații foarte detaliate despre planetele locuite din jurul stelei Aldebaran și ele doreau să realizeze călătoria cosmică spre acea destinație, cu ajutorul tipului de navă ce fusese construită după planurile primite. Se pare că sfârșitul războiului nu l-a prins nepregătite pe Maria și colegele sale, deoarece acestea au dispărut în anul 1945, exact în clipa în care al doilea război mondial s-a încheiat. Din acel moment nu s-a mai auzit nimic despre Maria și frumoasele femei mediumice, dar nici despre mesajele extraterestre care încercau să ajute omenirea să realizeze un salt tehnologic care să îmbunătățească percepția asupra vieții. Mai târziu, se pare că aceleași organizații au acaparat întreaga conducere mondială și sunt la putere și în ziua de azi. Sunt multe semne de întrebare și e normal să ne întrebăm dacă cei din sistemul Aldebaran sunt chiar băieții buni, dar ceea ce s-a întâmplat după momentul contactării lor pare să contrazică acest aspect. Societatea secretă Vril a fost intim legată de cea anterioară ei, numită Societatea secretă Thule. Membrii inițiați din cele două organizații secrete au depus eforturi intense pentru a dezvolta o așa numită știință alternativă față de cea modernă, care este de sorginte materialistă. Aceasta a condus implicit la dezvoltarea unor tehnologii alternative, care în loc să se bazeze pe principiile clasice ale fizicii și biologiei, au avut ca fundament realizările extraordinare ale vechii civilizații atlante, care îmbinau cunoașterea științifică și spirituală cu tehnologia. La data de 22 ianuarie 1944 a avut loc o întâlnire la care au participat Hitler, Himmler, fizicianul Winfried Otto Schumann, dar și un reprezentant al societății Vril. La întâlnirea respectivă s-a decis ca o navă Haunebu 7 să fie trimisă spre Aldebaran, prin ceea ce oamenii de știință vizionari ar numi subspațiu, adică o dimensiune în care nu se aplică legile și constanța vitezei luminii. Un prim test a fost făcut spre sfârșitul anului 1944, dar sursele afirmă că el a fost aproape un dezastru, pentru că, la revenire, nava arăta ca și cum ar fi zburat timp de 100 de ani, având învelișul exterior foarte afectat. Cu toate acestea, este necesar să menționăm că testele respective au reprezentat fața vizibilă a monezii, care a fost prezentată lui Hitler. Inițial, în anii 30, membrii societății Thule au dorit să sprijine mișcarea celui de-al treilea rai, dar după accentele megalomanice și chiar demente ale lui Hitler, care au devenit incontrolabile, membrii societăților Thule și Vril au abordat un plan secret care a dublat varianta oficială a proiectului Aldebaran, ce a fost în mod deliberat mereu întârziată sau prezentată cu erori. De altfel, lipsa Mariei Orsic de la întâlnirile importante cu Adolf Hitler, precum și altor membri marcanți ai acestor societăți și chiar unele disensiuni care au apărut între aceștia, demonstrează că partea esențială a lucrurilor fusese deja tăinuită
și că doar un nucleu foarte restrâns și secret de personaje din înalta societate inițiatică germană mai avea acces la adevăratele realizări ale proiectului Aldebaran. Chiar dacă atunci au fost create anumite breșe dimensionale, așa zise realități paralele, cu alte cuvinte linii temporale paralele cu a noastră, care este principală, din care ele au fost derivate, în prezent, sub presiunea evenimentelor ciclice care se petrec și care au o dimensiune galactică, toate aceste realități secundare paralele au tendința să implodeze, să se reabsoarbă în linia temporală originală, din care au apărut, adică în realitatea temporală principală, pe care omenirea o trăiește în prezent. Idee destul de bizară, care a fost vehiculată un anumit timp în cercurile de neinițiați, ci mai degrabă dorința eminamente benefică a acestor ființe extraterestre de a rezolva problema violenței pe pământ. Ei au presupus că prin revelarea tehnologiei energiei libere vor fi create condițiile dezvoltării unei noi clase de industrie inovatoare, care să nu mai implice competiție sau violență. Se pare că, din punctul lor de vedere, războaiele ar fi urmat să ia sfârșit, odată pentru totdeauna, iar omenirea ar fi pășit pe o cale a prosperității și fericirii. Cu toții știm însă că această lume utopică nu s-a materializat și că, dimpotrivă mai târziu, reptilienii au manevrat în așa fel destinele omenirii, încât actualmente s-a ajuns în pragul colapsului general, la toate nivelele societății. Cu toate acestea, membrii organizațiilor secrete germane din acea vreme au îmbrățișat necondiționat ideile aldebaranilor, fiind demarate studii intense, conduse inițial de către profesorul Winfried Otto Schumann, pentru înțelegerea și corelarea informațiilor științifice primite. Totuși, peluritele tipuri de forțe și interese oculte au complotat de așa manieră, încât chiar și buna înțelegere din cadrul acelor organizații ezoterice a început să fie zruncinată. Concluzie. Poate tocmai din această cauză, activitatea Mariei Orsici și a celorlalte femei medium din societatea Vril a rămas învăluită într-un relativ mister. Pe data de 11 martie 1941, membrii principali ai societății secrete Vril au primit un document intern, care era de fapt o scrisoare din partea ei. Ultimele cuvinte din scrisoare au fost: nimeni nu trebuie să mai rămână aici. Este foarte probabil că a existat un set secret de instrucțiuni, care nu a fost niciodată aflat de alte persoane, fiind destinat doar acelor membri, deoarece după aceea nimeni nu a mai auzit nimic despre Maria sau despre ceilalți membri ai societății Vril. Cel mai probabil, ei au plecat spre Aldebaran, ori s-au îndreptat spre Antarctica pentru a fonda așa numitul Neuschwabeland. Majoritatea opiniilor sunt însă în favoarea călătoriei spre Aldebaran, deoarece aceasta a fost intens mediatizată de anumite informații, caracter științifico-ezoteric, ce au fost vehiculate de-a lungul timpului în legătură cu crearea unei dimensiuni paralele, care să ajute la deplasarea spre acea zonă a cosmosului. Se pare că lucrurile au fost însă complicate de interferența reptilienilor draconieni, care au intrat astfel pe fir, împiedicând multe dintre proiectele grandioase și luminoase ale societății Vril, pe care aceasta ar fi vrut să le facă cunoscute omenirii. Mai mult decât atât, în interiorul organizației au apărut anumite tensiuni între unii membri, datorită intereselor și agendelor care au devenit astfel diferite. Unitatea fusese spartă, cel mai probabil prin imixtiunea persuasivă a reptilienilor în rândurile societății, și astfel au apărut facțiunile diferite în cadrul ei. În anul 1936, Adolf Hitler și membrii importanți ai statului major celui de-al treilea Reich au avut o întâlnire cu reprezentanții unei civilizații extraterestre benefice, care și-au oferit sprijinul și asistența, astfel încât să nu mai există război sau conflict pe pământ. În cele din urmă, aceștia au fost refuzați, cam în același mod în care americanii au refuzat pe sirusieni și pleiadieni peste aproximativ 20 de ani, în schimb, încheiind contracte planetare dezastruoase cu micii cenușii. În final, se pare că Maria Orsi s-a întors din Aldebaran, arătând la fel de tânără și frumoasă ca întotdeauna. Este foarte posibil ca Avril Power să poată îndoi timpul, călătorind printr-o gaură de vierme dimensională, așa cum sugerează și scriitorul german Jan van Helsing, și astfel să aducă pasagerul înapoi la aceeași vârstă sau mai tânăr decât era atunci când a plecat. Prieteni, atât pentru astăzi. Ne vom auzi data viitoare cu un nou material la fel de incitant. Dacă v-a plăcut ceea ce vedeți, ce auziți, dați un like și un share, vă rog, să afle toată lumea și abonați-vă la canalul nostru. Vă mulțumim!